Mica sirena. A fost odată, pe fundul mării, o împărăție fermecată a sirenelor. Împăratul acelui tărâm avea 6 fete prea frumoase, iar cea mai mică dintre ele își petrecea multă vreme ascultând poveștile depănate de bunica ei despre lumea de dincolo, de oglinda apei. Când a crescut, mica sirena prinse și însoții surorile. Ieșeau din valuri cu mare băgare de seamă, ca nu cumva să fie văzute, și priveau curioase corabile. Le plăcea tare mult să cerceteze ciudatele ființe cu două picioare care forfoteau pe punte. Într-o zi, pe mare, se stârni o furtună cumplită care prinse la mijloc o corabie și o purtă de colo-colo ca pe o coajă de nucă. În cele din urmă, valurile și vântul puternic o răsturnară și apoi o scufundară. Deodată, mica sirena a auzit un glas cerând ajutor. Era un tânăr de pe corabie, gata să se nece. Mica sirena îl scăpă de la moarte, ducându-l la mal. Văzând o tânără care alerga înspre el, mica prințesă se ascunse după niște stânci. E însuși prințul, spuse tânăra luându-l în brațe. Și tocmai atunci prințul își reveni și deschise ochii. Adevărul era că mica sirena se îndrăgostise de chipeșul prinț. Nu trecea zi să nu iasă din valuri, în preajma țărmului, nădăjduind să-l revadă. Și, cum nu mai putea de dor, merse la vrăjitoarea mării și ceru să o prefacă într-un om ca toți oamenii. Fie, numai că, drept răsplată pentru astfel de farmece, vreau să-mi dai glasul tău, îi ceru vrăjitoarea. Și mai trebuie să știi că nu o să mai poți înota până la palatul tatălui tău și la surorile tale, iar dacă prințul nu te va lua de nevastă, te va paște moartea. Chiar și așa, mica sirena se tot se învoi, după care luă de la vrăjitoare licioarea fermecată și o bău. Dintr-o dată se simți de parcă o sabie cu două tăișuri i-ar fi spintecat trupul delicat, iar de durere leșină. Când își reveni, observă că se afla undeva pe țărm și că, în loc de coada de pește, acum avea două picioare. În scurt timp, apăru un prinț care, crezând că e vreo naufragiată, o luă pe prea frumoasa fată în brațe și o duse la castelul lui. Dar, fiindcă plătise acele farmece cu glasul ei, mica sirena nu fu în stare să-i vorbească prințului despre iubirea ce o purta. Apoi, la aflarea veștii că prințul urma să se însoare cu tânăra care îl găsise pe țărm, își simți inima sușată de durere. Tot de la vrăjitoarea mării mai știa că, de l-ar fi ucis pe prinț, ar fi redevenit sirenă. Dar nefiind în stare să-l omoare pe cel pe care îl iubea atât de mult, mica sirena se aruncă în apa mării, prescrimându-se pe vecie în spuma cea albă a valurilor.